În Republica Moldova este foarte dezvoltat acest domeniu. Bună ziua, mă numesc Vitalie Fodor, sunt tatăl lui Daniel. Am jucat cu el și am văzut că e haotic. Acum careva timp, o lună jumate, două, am jucat cu el și am văzut că deja este mai organizat în mutările și strategiile pe care le faci. Deja am înțeles că a performat. Un sport, putem să-i spunem, care dezvoltă mentalitatea și atu personal al fiecărui dintre noi și a copilului, și de asta am hotărât să influențez feciorul meu ca să practice aceste cursuri. Mă bucură faptul că este încadrat, are o ocupație și s-a creat o responsabilitate. Dragi părinți, care vă place acest joc de șah, vă recomand cu mare drag să mergeți la Academia Națională de Șah. Pentru mai multe detalii, apasă linkul din descriere.